Îndreptătorule al ortodoxiei, învățătorule al dreptei cinstiri de Dumnezeu și al curăției și luminătorule al lumii, podoaba călugărilor, cea de Dumnezeu insuflată, sfinte erarhe Andrei înțelepte, cu învățăturile tale pe toți ai luminat. Aleută duhovnicească, roagă-te lui Hristos Dumnezeu ca să mântuiască sufletele noastre. Pe cal și pe călăreți i-a necat în Marea Roșie Hristos, Cel ce a sfărâmat războaiele cu braț înalt și a mântuit pe Israel, care cântă cântare de biruință. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Scuturând somnul de la genele tale, te-ai gătit pe tine însuți, lăcaș luminat prin virtute, descoperitorule de cele dumnezeiești. Pentru aceasta te-ai și arătat dumnezeiesc locaș stăpânului. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fiind învățat de dumnezeiescul dar al preasfântului Duh, împlinindu-ți canonul tău, ai luminat biserica lui Hristos, lăudând-o cu vers bine întocmit, dumnezeiescule Andrei. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Înțelepțește plecându-te legii celei scrise de Dumnezeu, patimile trupului le-a omorât și prin dragostea ta cea tare ai cântat cântări dumnezeiești, prea înțelepte Andrei. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Fiul tău și Dumnezeu este cu adevărat dorire și dulceață și plinirea bunătăților preacurată. Pe acela, roagă-L să mântuiască pe cei ce cu credință aleargă acum către tine. Cel ce a înfipt pe nimic pământul cu porunca ta și a ridicat neținut pe cel îngreuiat pe piatra cea neclintită a poruncilor tale Hristoase, întărește biserica ta, unule bun și iubitor de oameni. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Îndreptând prin virtute viața ta cuvioase și unindu-te cu Dumnezeu, prin dumnezeiasca dragoste, te-a arătat organ cuvântător, luminând toată lumea cu versuri de cântare, ai făcut cunoscută dumnezeiasca bogăție. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Întrarmându-te cu puterile tale cele sufletești cuvioase și trupul, înfrânându-ți prin nevoință, te-ai făcut stea cu totul luminoasă, veselind biserica cu drept credincioasele tale învățături și cu cântări duhovnicești. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ai ajuns a fi plin de înțelepciunea cea cerească, căci, lărgindu-ți sufletul cuvioase, ai primit toată strălucirea cea purtătoare de lumină a strălucirii celei întrei sori, ca un slujitor preasfințit. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe tine te rog, Maica lui Dumnezeu preacurată, să mă mântuiesc acum din robia patimilor și să mi se șteargă toate semnele cele din zdruncinarea păcatului, ca una care în chip minunat ai născut pe Cel ce ridică păcatul lumii. Dumnezeiască deșertarea ta, cunoscând-o avacum, prin mai înainte vedere, Hristos, cu frica grăit către tine, ai venit spre mântuirea poporului tău ca să mântuiești pe unșii tăi. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cuvântul tău fiind împodobit cu viața, s-a arătat îndreptător teologiei cele adevărate, cu totul lămurit, descoperind slava prea lăudatei treimi, dumnezeiescule Părinte Andrei. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Arătând că fapta este înălțarea privirii înțelepte și lăsându-te purtat cu privirea, te-ai învrednicit de pe cetea viețuirii, Sfinte Părinte Andrei,
Creitorule de cele dumnezeiești, Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, ca un ierar dumnezeesc preafericite, luptându-te păstorește, ai alungat de la biserică năvălirile leilor, Sfinte Andrei, purtătorule al numelui bărbăției. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, aflând pe născătoarea de Dumnezeu pricină de mari laude, ai arătat sârguința întocmai, cinstind cu multe feluri de laude, pe cea mai presus decât toate laudele, înțeleptule Andrei. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Fără de împreunare ai zămislit în pântece, fără stricăciune, și ai născut fără dureri, și născând pe Dumnezeu cu trup, ai rămas și după naștere fecioară. La tine alerg, cel ce te îmbraci cu lumina, ca și cu o haină, și ție mă rog, luminează sufletul meu cel întunecat, Hristoase, ca un milostiv. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cei ce ne lăudăm acum cu învățăturile tale și vădit ne îndulcim cu cântările cele de Dumnezeu insuflate, cinstim pomenirea ta, Sfinte Andrei prea fericite. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Luminându-te cu raza Dumnezeescului Duh preasfințite, ai lăudat cetele sfinților cu care împreună acum te veselești, Sfinte Andrei prea fericite. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Acum nu vezi cele dumnezești prin simțurile cele pieritoare ale trupului, nici prin năluciri, ci cu mintea prin lucrările sufletului, cu Dumnezeu unindu-te, prea înțelepte. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cu lacrimi cad înaintea ta, rugându-te cu tărie să mă izbăvesc acum de păcatele mele și prin tine, prea curată, să mă învrednicesc de bucuria cea veșnică. Marea patimilor cea sălbatică, cu viforul cel stricător de suflete, potolește-o, Stăpâne Hristoase, și din stricăciune mă scoate ca un milostiv. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ritoricește grăind cu gură luminată, ai înfruntat pe cei fără de Dumnezeu, căci ai arătat adevărul închinării la cinstitele icoane, învățătorule de cele sfinte. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu sfințenie ai împodobit viața ta, mărite Părinte, căci ai stins tulburarea patimilor și ai ajuns la viața nepătimirii. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. De frumusețile cuvintelor și ale dogmelor tale, toți credincioși îndulcindu-se, cu dreaptă credință se veselesc, risipind hulele ereticilor. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cel ce a strălucit din Tatăl fără de început, s-a unit în chip desăvârșit cu mine, prin întruparea care s-a făcut din tine, mireasa lui Dumnezeu, prea curată. Trâmbițând luminate dumnezeștile cântări, cele cu dulceață, te-a arătat luminător prea luminat lumii, cu lumina treimii strălucind, cu vioase Andrei. Pentru aceasta, toți grăim către tine, nu înceta să te rogi pentru noi toți. Domnul părinților cel prea înălțat a stins văpaia și a rourat pe tinerii care cântau cu un glas, Dumnezeule, bine ești cuvântat. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Pentru ca să vezi întru Duhul lumina sfinților cuvioase, ți-a luminat viața cu strălucirea faptelor cântând, Dumnezeule, bine ești cuvântat. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fiind îmbrăcat cu trup, ai râvnit după cetele celor fără de trup cuvioase, întru care, veselindu-te,
într-un glas cu dâns și cânți, Dumnezeule, bine ești cuvântat. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Acum se veselește Ierusalimul, căci te-a trimis în lume luminător cu multă lumină, pe tine fericite, care cânți, Dumnezeule, bine ești cuvântat. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cel mai dinainte, fără de trup, din pântecele tău cel sfânt prea curată, s-a întrupat pentru milostivirea cea nemăsurată. Aceluia toți cântăm, Dumnezeule, bine ești cuvântat. Făcătorului a toate, tineri în cuptor, dans a toată lumea împreunând cântau, toate lucrurile pe Domnul lăudați-L și-L preanălțați întru toți vecii. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Dănțuind luminat, ai săltat înaintea chivotului celui nou al bisericii cântând, toate lucrurile lăudați pe Domnul. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cântarea cea nouă, în biserica cuvioșilor cântai, Părinte, către atoțiitorul grăind, toate lucrurile lăudați pe Domnul și-L preanălțați întru toți vecii. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu dumnezeiască cuvință, rânduind faptele bunătății, prea fericite Andrei, ai lăudat nevoințele tuturor sfinților, celor ce mai înainte s-au minunat și s-au săvârșit întru Hristos în veci. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Veniți cu cântări dumnezeiești să lăudăm pe născătoarea de Dumnezeu, pe prea curata fecioară zicând, bucură-te fecioară binecuvântată, prin care s-a făcut bucurie fiirii omenești. Isaia dănțuiește, fecioara a avut în pântece și a născut fiul pe Emanuel, pe Dumnezeu și omul, răsăritul este numele lui, pe care slăvindu-l, pe fecioară o fericim. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Vestirea cuvintelor tale și frumusețea și curăția dogmelor s-au răspândit peste tot pământul, Sfinte Andrei fericite. Pentru aceasta, cu diadema bunei cuvințe, te-a încununat Hristos, împăratul tuturor. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Îndulcindu-te într-o unire cea dumnezeiască, de strălucirea cea cu trei lumini, Sfinte Andrei, tăinuitorule al lucrurilor celor peste fire, păzește de primejde acum, prin rugăciunile tale, pe cei ce cu dragoste și cu sfințenie săvârșesc sfințită pomenirea ta. Sfinte Părinte Andrei, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Acum te veselești în ceruri cu cetele celor fără de trup, ca unul care neabătut ai petrecut viața lor pe pământ, căci te-ai arătat propovăduitor preales credinței cele adevărate, creitorule de cele dumnezeiești, vrednicule de laudă. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Încetat ai pornirea cea neoprită a morții, care înghițea toate, ca una care, cu adevărat, mai presus de cuget, ai născut cu trup viața cea veșnică, din care, mușcând iadul cu gust amar, s-a surpat născătoare de Dumnezeu, Maică Fecioară. Luminându-ți inima cu dumnezeiască lumină, ai grăit fericite, lămurit cuvintele dogmelor și ai luminat lumea. Și făcându-te organ dumnezeiesc al Duhului, cu prea dulce glăsuire, îndulcești totdeauna inimile tuturor, lăudând treimea, cetele sfinților și pe fecioara cea prea curată, Sfinte Andrei prea lăudate. Iar acum, roagă-te lui Hristos Dumnezeu, iertare de greșeli să dăruiască celor ce prăznuiesc cu dragoste sfântă pomenirea ta. Fecioară cu totul fără prihană,
care pe Dumnezeu cel mai presus de ființă l-ai născut, împreună cu cei fără de trupuri, pe acela neîncetat roagă-L să ne dea nouă iertare de păcate și îndreptare vieții mai înainte de sfârșit. Celor ce cu credință și cu dragoste te cântăm pe tine după datorie, singura întru tot lăudată. Stând lângă crucea ta, ceea ce te-a născut mai presus de fire, Hristoase, și neputând suferi să te vadă pătimind fără dreptate, se tânguia plângând și striga ție, cum pătimești, cel ce ești din fire fără patimă, dulcele meu fiu, laud bunătatea ta cea desăvârșită. Pentru rugăciunile Sfântului Ierarh Andrei Criteanul, Arhiepiscopul Cretei, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.